Top, rușinica. Tocmai ați primit și de flori. Înțeleg că e un domn destul de important. E primul ministru, v-a trimis niște flori de bucurie. Vă rog. Asta aduce noroc. Asta aduce noroc. Bine ați venit la interviul pentru postul de moderator la Antena 3. Următorul, vă rog. Sunt super agentul ANAF. Zi de zi îmi încep călătoria asupra României. La stânga, uite niște infractori. La dreapta, frena. Infractorilor, aveți factură pentru gloanțele astea? După ce ți arată factura, puteți continua bătălia. La stânga. Păpușică, te acuz de fraudă calificată. Dar ce-am făcut, superagentule? Mi-ai furat inima și nu ai autorizație. Te duc jos să-ți iei autorizație de hoață. Mulțumesc, te iubesc. Acolo, la etajul 2. Te iubesc. Mamă, nu mai e nicio pădure la Poiana Brașov? Ăștia au furat tot, nu e de competența mea. Mamă, ce rău de înălțimea. Bonul dumneavoastră, domnule. Superagentul ANAF? Chiar eu, fiule. Data viitoare când comanzi pizza acasă, să nu mai uiți de bon. Ori unde e cineva care nu a dat bon sau factură, acolo superagentul ANAF veghează pentru tine. România funcționează cu taxele tale. Top, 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 rușinii.